Dacă ar fi să construiești o aplicație informatică în sprijinul persoanelor cu afecțiuni cronice, cum ar arăta prima pagină? Pe prima pagină, în mod sigur, aș vrea să fac o secțiune pentru discuțiile din forum de suport. M-ar interesa de asemenea, probabil, și să am o secțiune pentru oportunitățile de muncă din diverse zone, că până la urmă lumea poate să aibă tot felul de dizabilități. Nu știu dacă există un agregator în momentul de față pentru tipuri de joburi în funcție de dizabilitățile pe care le are cineva. La vârsta de 20 de ani, performanța sustenabilă nu era chiar pe lista mea de obiective. Adică inițial am făcut un fel de sprint extrem de puternic. Au fost perioade în care am lucrat și 80 de ore pe săptămână. Important era, aveam cu totul alt obiectiv. Ești tânăr, poți, le duci, ești ambițios. În momentul în care observ că există o problemă, nu am tendința să mă descurajez. Bineînțeles că trec prin toate stările, ca orice altă persoană. E una să plângi pentru cine ai fost înainte și nu o să mai fii niciodată. Dar în tot timpul am o abordare în care zic, ok, ce pas am de făcut ca să merg mai departe, să văd ce orizonturi se deschid. Adică abordarea mea în situații foarte complexe e să o sparg în pași mititei și să mă uit la următorul pas. Știu că Silvia conduce echipe, conduce proiecte și activitatea de manager de produs, de fapt, este una dintre cele mai complexe în domeniul IT. Ce le-ai spune? Ce mesaj le-ai da tuturor celor cu o vulnerabilitate, să zicem, invizibilă? Mesajul meu ar fi că vulnerabilitatea, de fapt, poate fi transformată într-o putere. Dacă eu am avut ocazia prin munca mea să-mi dezvolt un sistem prin care pot să sparg o problemă complexă, și când zic aici mă refer probleme pe proiect, poate să fie orice tip de probleme, dar extrem de complexe, în bucăți mititele, și să încerc să le abordez cu răbdare și cu perseverență, și o boală, și o va face mult mai repede, adevărat mult mai brusc și poate într-un mod sigur, într-un mod mult mai neplăcut, te poate aduce în punctul ăsta în care înveți să abordezi probleme extraordinar de complexe, că până la urmă impactul este și în muncă și în viața de zi cu zi. Deci dacă poți să gestionezi așa ceva, ești în același timp și foarte vulnerabilă și extraordinar de puternică. Vulnerabilitatea o să te ajute la muncă, în sensul că vei putea să colaborezi. Unul din cele mai mari aturi ale unor product manager, zice eu, ai celor mai buni product manager, și aici nu mă refer la Steve Jobs, pentru că el este arhetipul care reprezintă tipul acesta de product management, dar în ziua de astăzi nu așa ceva se caută. E vorba de empatie. Vulnerabilitatea vine cu empatie pentru toți cei din jurul tău, empatie față de client, empatie față de echipa de programare, empatie față de managementul tău. Adică în toate astea tu trebuie să negociezi o poziție echilibrată, iar faptul că te poți expune cu vulnerabilitate oferă și șansa celor din jurul tău să poată conecta mai ușor. Dacă ar fi să transmiți un mesaj tuturor profesioniștilor care sunt la început de drum sau poate sunt într-un moment de impas în cariera lor profesională, ce le-ai spune? Le spune că probabil se uită din perspectivă și văd o imagine extrem de ambiguă. Sunt vremuri dificile, într-adevăr, toată lumea știe ce se întâmplă cu piața muncii, în special în IT. Toate anxietățile legate de AI și de AGI. A spune să descompună problema, să o ia pe bucățele mici, să se uite, întotdeauna există oportunități pe care nu le vedem. Dacă până acum majoritatea dintre noi poate am lucrat în corporații cu numere destul de mari de angajați, în care produceam outsourced pentru firme din străinătate, poate acum este momentul, tocmai și cu ajutorul AI-ului, ca mulți dintre noi să devenim mai antreprenoriali. Iar dacă nu, poate să ne gândim că într-o anumită măsură și noi trebuie să fim integrați mai bine în firme cu alte profiluri. Un hashtag care te caracterizează? Reziliență.
Hei, bine ai venit la The Brain Connector, podcastul unde credem că totul pornește din mintea noastră. Ești gata? Hai să asculți o poveste de succes care într-o zi poate fi similară cu povestea ta.